investiție din bugetul local cu valoare de 150.000 de lei. Când am început, ca și la cabinetul trecut, aceste investiții, colaborăm foarte aproape cu cei de la DSP, pentru că ei sunt cei care autorizează aceste cabinete. La început am găsit o altă locație, dar în apropiata colaborare cu ei am reușit să stabilim acest spațiu și să-l dotăm așa cum trebuie. Cabinetul se adresează tuturor copiilor din municipiul Botoșani. Condiția este să aibă carnet de elev și vârsta sub 18 ani. Cam atât am. Un număr de telefon să puneți aici ca și la școala 13 pentru programare, da? Sigur, va avea și la da, când o să devină funcțional? Dar vi se pare că nu este? Vreți să mă așez? Nu, domnul doctor spunea că trebuie... Domnul doctorul abia ieri a semnat contractul de... Ne spune dumneavoastră, haideți aici să răspundeți colegilor. Tot ieri s-a depus dosarul de autorizare la Direcția de Sănătate Publică și săptămâna viitoare așteptăm vizita lor, începând cu mijlocul săptămânii, cabinetul va fi funcțional. De altfel începe și școala săptămâna. Da, exact. Așteptăm cu drag să medical. Concursul va trebui să fie în decembrie. Dar dacă o întrebați pe doamna doctor dacă se descurcă, eu sunt curios ce ne spune. Da, fără asistentă. Mă descurc, am lucrat destul de mult și fără asistentă, deci mă pot descurca cum trebuie. Cum sunt dotele? Dar fiți sinceri, acum nu facem o operație. Nu, este ok. Aștept cu bine, le aștept instrumentarul care este. Bine.